Printre cele mai așteptate măsuri din starea de alertă s-a numărat reluarea activității în unitățile de frizerie, coafură și cosmetică. ITM Vâlcea vine și cu câteva recomandări pentru agenții economici pentru buna desfășurare a activității acestora. Practic, la reluarea activității trebuie să se țină cont de elaborarea planului propriu de urgență pentru prevenirea răspândirii noului coronavirus, urmărind recomandările autorităților medicale competente. Se vor stabili măsuri pentru limitarea numărului de persoane aflate în unitate, spre exemplu program de lucru în schimburi pentru lucrători, programarea clienților astfel încât să se evite așteptarea în interiorul unității, desființarea zonelor de așteptare, stabilirea unui program în care se oferă servicii persoanelor care au peste 65 de ani, reorganizarea locului de muncă astfel încât să se asigure o distanță de siguranță de 2 metri între lucrători, precum și între clienți, dotarea fiecărui lucrător cu ustensilele și materialele necesare activității care să fie lavabile sau de unică folosință, trebuie asigurate echipamentele individuale de protecție și materialele de curățare și dezinfectare. Clienții saloanelor trebuie să respecte regulile stabilite de unitate, să-și spele mâinile cu săpun și apă sau dezinfectarea acestora cu soluția pusă la dispoziție în zona de acces în unitate, la intrare și la ieșire, să poarte masca pe toată durata efectuării serviciilor, cu excepția situațiilor în care se lucrează asupra feței, trebuie să evite atingerea inutilă a suprafețelor și obiectelor, să evite efectuarea plății în bani atunci când este posibilă utilizarea cardului. Dacă plata se poate face numai în numerar, efectuarea plății cu suma potrivită și dezinfectarea mâinilor după atingerea banilor.